Ok. Mă bucur că am reușit să ne conectăm în acest eveniment online. Din cauza nefericitei pandemii, nu ne-am mai auzit de aproximativ 7 luni în proiect educație juridică, însă tocmai evoluțiile din ultimele luni ne-au arătat cât de important este să avem tineri care înțeleg regulile și le respectă pentru binele lor și pentru binele celorlalți, dar și care se implică în procesele democratice ale țării, și aici mă refer inclusiv la participarea la vot în rândul tinerilor, care din păcate am văzut cât de mic a fost în primul tur al alegerilor prezidențiale de Republica Moldova, dar și la alegerile locale din România. Acesta e și motivul pentru care astăzi vreau să vorbim despre cum văd tinerii viitorul țării, dar și cum le putem activa puterea. Pentru că, fără dubiu, tinerii au o putere grozavă, dar care trebuie însă valorificată. Cred că mai întâi trebuie să mă prezint pentru cei care ne vizionează online și care nu mă cunosc. Noi ne cunoaștem între noi, însă cei online poate nu. Eu sunt Ludmila Stuparu și împreună cu colegii mei de la Centrul de Inovare și Politici din Moldova și judecătorul Cristi Danileț, am reușit să exportăm poate cel mai de succes proiect educațional, proiectul Educație Juridică. L-am exportat din România în Republica Moldova. În ultimii 2 ani am creat o comunitate extrem de frumoasă de profesioniști ai dreptului, care sunt motivați să-și aducă aportul pentru o cauză nobilă, și anume cea de a contribui la dezvoltarea unei generații în spiritul legii, implicată și activă. Dacă mai țineți minte, anul trecut, pe vremea aceasta, eram în școli, membrii Rețelii Naționale pentru Educație Juridică erau într-un avânt, susțineau lecții care într-un final întărea cultura democratică a elevilor. Îmi amintesc cât de interesant era pentru elevi să se întâlnească cu judecători, procurori, avocați, juriști. Din păcate însă a trebuit să întrerupem acest avânt pentru că a apărut coronavirus și riscul infectării cu acest virus. Însă le reluăm deocamdată doar online, iar în după-amiaza aceasta i-am alături de mine pe 4 profesioniști ai dreptului, membri ai Rețelii Naționale pentru Educație Juridică, care au organizat 10, dacă nu sute, de lecții de educație juridică în toată țara, nu doar în Chișinău. Și acum o să-i prezint pe fiecare în parte. Începem cu cea mai tânără dintre noi, cu Augustina Pisacar. Ea s-a alăturat proiectului în mai 2019, pe când încă era studentă la drept. Între timp a absolvit facultatea de drept, acum este la master, este juristă în cadrul casei de avocatură Macovei Înache. Este o care a înființat mișcarea EduJust și o să-mi zică ea mai multe despre asta. Mulțumesc, Augustina, că ești alături de noi și să știi că te apreciem foarte mult pentru activismul și implicarea ta în societate. Următoarea membră a Rețelii Naționale pentru Educație Juridică care este alături de noi este Marina Curtiș, care acum chiar se află în biroul său de judecătoare în Taraclia. Marina s-a alăturat proiectului în septembrie 2019 și de atunci a organizat numeroase lecții de educație juridică, atât în Chișinău, cât și în Comrat, în satele din Criuleni, în satele din raionul Soroca, și a inspirat multe eleve. Îi mulțumim foarte mult că este aici, este o prezență foarte plăcută, de aceea sunt foarte bucuroasă că este alături de noi. Acum aș vrea să o prezinte Victoria Sanduța, care este colega Marinei. Simt că trebuie să fac aici o precizare. Noi, în cadrul proiectului, am devenit prieteni, așa că ne vorbim la per tu, să nu fie cumva de mirare că nu ne adresăm cu doamnă judecător sau domnule judecător. Simt că trebuie să fac asta, precizarea asta pentru cei care ne vizionează. Victoria este un membru marcant al Rețelei Naționale pentru Educație Juridică, pur și simplu îi impresionează pe elevi atunci când organizează lecții de educație juridică. Așa cum a procedat și Marina, Victoria a ieșit și în afara Chișinăului, a fost în Orhei, în Criuleni, îi mulțumesc pentru asta. Merită de menționat că Victoria și Marina sunt două judecătoare active în societatea civilă,
reprezentând interesul profesional al tuturor judecătorilor din Moldova. Ele două au înființat Asociația Judecătorilor Vocea Justiției. Și aș vrea să vă zic că pentru mulți elevi care au participat la lecțiile susținute de Victoria, a fost de mirare că avem așa judecători tineri, deschiși, care le vor binele și care țin mult la corectitudine și integritate. De aceea, vă zic sincer, este o onoare pentru noi să o avem pe Victoria în cadrul acestui proiect. Mulțumesc, Victoria, și bine ai venit și mulțumesc că ai acceptat invitația pentru evenimentul de astăzi. Și în ultimul rând, îl avem alături pe judecătorul Cristi Danileț, fondatorul ideii și proiectului Educație Juridică, un judecător cu o influență extraordinară asupra copiilor și tinerilor din România și mai nou și asupra tinerilor din Moldova. Am participat la numeroase lecții susținute de el și m-am convins că în doar 50 de minute Cristi reușește să schimbe mentalități. Iar pentru că noi vrem să schimbăm azi mentalități legate de participarea la vot, Cristi ne va vorbi despre trecerea de adolescență la viața de adult responsabil care votează. Și de-abia aștept, l-am lăsat la sfârșit, mai întâi doamnele, însă e de mare interes și intervenția ta, Cristi. Mulțumesc mult pentru că ții așa mult la Moldova și accepti de fiecare dată invitația noastră. Bun, păi acum începem cu Augustina, cu cea mai tânără dintre noi. Cum vă ziceam, Augustina lucrează cu tineri. Pe lângă jobul ei de jurist la Casa de Avocatură Macovei-Enache, Augustina lucrează cu tineri, organizează, simulează Parlamentul Republicii Moldova și are și această mișcare EduJust. Eu aș vrea să o întreb pe Augustina cum apreciază nivelul de implicare a tinerilor din Moldova în procesul democratic ale țării și cum putem activa puterea lor astfel încât să o valorificăm, așa cum ziceam la început. Da, bună seara tuturor, salutare la cei care deja mă cunosc și celor care încă nu mă cunosc. Mersi în primul rând de invitație și aici vreau să punctez câteva elemente. Faptul că sunt printre tineri și mijlocit în procesul de organizare a evenimentelor din anul 2 de facultate, când m-am alăturat echipei Invento, anume ei mi-au deschis așa un spațiu larg de interacțiune cu alți tineri din Republica Moldova și tocmai aici așa a venit și ideea de EduJust și alte elemente care să mă țină alături de tineri și probabil aici o să fac și prima intervenție despre noi când ca organizator, pe general, deseori facem o confuzie că știm mai bine ce le trebuie tinerilor și foarte rare ori îi întrebăm pe ei nimijlocit ce vor ei, cum vor ei să acționeze, ce idei creative au ei, pentru că, într-adevăr, tinerii din Republica Moldova sunt foarte creativi și, cum noi deseori spunem că este o majoritate tăcută și o minoritate activă, din păcate sau din fericire nu este așa. Și tocmai aceasta mi-a creat impresia, ultimul proiect pe care l-am creat și implementat alături de echipa de la Invento a fost Parlamentul Tinerilor, unde chiar pe perioada pandemiei, vorbim despre o perioadă destul de dificilă și în care credem că tinerii deja sunt suprasăturați de tot ce înseamnă de mediu online, de instruiri și lecții pe Zoom sau mai știu eu, am fost plăcut surprinși să avem peste 100 de aplicații care tinerii să vrea chiar să muncească, pentru că acesta nu este un proiect în care pur și simplu ai venit o zi, ai primit o diplomă, că ai interacționat, dar este un proiect în care fiecare tânăr trebuie să creeze un proiect de lege și să-l ducă până la capăt, până la mijlocit este votat în a doua lectură într-un parlament simulat. Și astfel, pentru noi a fost plăcut să vedem cum tinerii pe parcursul a două luni, după lecțiile pe care le aveau la școală, facultate, pentru că vorbim despre o marjă de la 16 la 26 de ani, doreau să facă ceva, să lucreze, și adică să lucreze în mijlocul acestei proiecte până la orele 9-10 seara și a doua zi să fie în procesul educațional. Aceasta și-a conturat ideea mea, de care vreau să spun că acele blocaje și bariere pe care noi deseori le spunem că tinerii le au în dorința de interacțiune, deseori sunt doar din cauza pentru că ei nu văd o finalitate sau o oportunitate de dezvoltare în ceea ce noi le oferim. Iar atunci când ei într-adevăr remarcă că pot ceva să facă, iar vocea lor contează, ei se implică la maxim și asta chiar este admirabil.
Păi și cum îți explici rata mică de participare la vot în rândul tinerilor? Uite, eu mereu cred că totul ce ține de tineri este prin educație. Și în momentul în care tu îi spui unui tiner că e bine să mergi la vot, dar singur stai acasă, vorbesc aici de persoanele 35-45, ei cumva deseori învață nu atât din ceea ce spui, dar din ceea ce văd. Adică, cel mai bun exemplu este exemplul tău. Adică, dacă tu ești activ și mergi la vot și el vede că tu mergi la vot, el tot o să considere că este ok să meargă la vot și astfel noi creăm acea generație care să voteze. Iar noi. Te referi la părinții tinerilor? Inclusiv și la părinți și la rude și la toți cei care îi înconjoară, pentru că dacă vedem deseori chestia asta, cea mai bine se vede când copiii încă sunt micuți. Tu dacă ai să-i spui de 10 ori că nu este ok să facă așa, el oricum o să facă dacă se vadă că părintele lui face aceasta. Și de aceea, adică, rata care noi o vedem mică, noi nu trebuie să o raportăm doar că tinerii nu iese la vot. Noi trebuie să vedem și cei din marja, de exemplu, pentru că dacă vorbim că tineri ești până la 35, de la 35-45, care este rata lor. Să luăm în considerație și faptul că din Republica Moldova foarte mulți sunt plecați la studii peste hotare, având dubla cetățenie, foarte mulți au plecat din teritoriul Republicii Moldova cu cetățenia României. Prin urmare, noi nici măcar nu-i avem undeva într-o listă ca plecați, cumva figurează ca fiind în Republica Moldova, ei nefiind și neștiind că ei sunt în diasporă. Adică aici este un mecanism mult mai complex. De aceea este cam, după părerea mea, destul de greșit să spunem faptul că tinerii nu iesă la vot. Ei iesă, doar că trebuie să ținem cont de tot factorii, inclusiv și faptul că avem o natalitate mult mai mică în comparație cu anii, adică eu vorbesc de perioadele anterioare și, prin urmare, noi nu suntem așa de mulți tineri. Asta așa este cu diaspora și din fericire am văzut că tinerii din diaspora chiar au mers la vot în primul tur al alegerilor prezidențiale. Eu te văd aici ca avocatul tinerilor de Republica Moldova și ți-ai asumat o misiune foarte frumoasă. Mulțumesc că au găsit. Profesie. Da, așa este. Zi-mi un pic despre influența tinerilor din Moldova. Cum o vezi? Cum o putem activa? Uite, iarăși o să vorbesc despre aceeași fapt, despre elementele pozitive, pentru că vorbesc chiar și de generația, de ediția precedentă a Parlamentului Tinerilor. Am fost plăcut surprins anul acesta să văd cum o bună parte din ei au decis să continue să se implice în localitățile de care sunt de Baștină. Prin urmare, pot să dau și exemplu domnul Leonid Boaghe. Este acum primarul de Sereț, care este unul din cei mai activi primari din Republica Moldova, care încearcă să ajusteze și să arate că se poate de. Adică, el, prin exemplu său, de fiind tânăr până în 30 de ani, alături de localnici, încearcă să modifice localitatea sa. Vorbim de o localitate rurală care știm că în Republica Moldova se dezvoltă mult mai greu în comparație cu mediul urban. Totuși, el demonstrează că poate, și anume prin prisma că el implementează diferite proiecte și învață pe alții cum să implementeze. Și anume, iarăși, mă întorc la același idee, că, prin exemplu personal în care tu te implici, tu poți să-i molipsești pozitiv pe alții să se implice și ei. La fel despre tinerii care au văzut de la cei mai maturi că se poate de făcut lucruri frumoase cu, nu știu, cu un, nu numai decât cu intervenția financiară, de exemplu să scoți în prim plan oamenii de succes prin prisma care oamenilor care doresc ceva să facă în localitate, hrănind puțin ego-ul lor, adică vorbesc de cei care cumva îi scoți în prim plan, tu poți pe alții să-i faci să se implice. Și anume, aici vorbesc, probabil că există o sete deja de a dori de a face câteva modificări, pentru că suntem deja în etapa în care generația înțelege că nu totul trebuie să vină din punctul de vedere a instituțiilor statale să facă modificările, dar că putem și noi să ne implicăm și să facem anumite modificări. Iar aici este probabil cel mai important ca să găsim acești tineri, pentru că totuși suntem conștienți că tineri activi sunt o minoritate și cumva să îi aducem împreună, pentru că atunci când ajungi la o anumită etapă, că nu mai vrei să te implici, pentru că cumva îți creează impresia că stai pe loc, că nu se modifică așa cum vrei tu societatea sau anturajul tău, este foarte important că să ai alți tineri de la care să iai puțin de energia lor și din dorința lor de a continua.
de la care să te inspiri, că de fapt și în proiectul nostru a mers pe metoda de comunitate, de rețea, să fie mai mulți oameni, toți, mă rog, la noi e vorba de profesioniști a dreptului, diversi, dar cu care să te motivezi, să te inspiri și împreună să faci lucruri frumoase. Mulțumesc, Augustina. Acum o să vreau să le întreb pe Victoria și Marina. Ele au organizat și au susținut lecții de educație juridică împreună, majoritatea dintre lecții le-au susținut împreună. Și aș vrea să le întreb despre cum consideră, deci tinerii noștri își cunosc drepturile și obligații, eu mi-am dat seama că ei chiar le cunosc, dar le conștientizează, le interiorizează, știu că au dreptul la alege, dar înțeleg ei și conștientizează cât de important este pentru ei. Victoria, poți te rog să intervii? Da, mulțumesc mult, Ludmila, și pentru prezentare și pentru invitația de a participa la această lecție publică de educație juridică. Sunt foarte entuziasmată, încântată. Într-adevăr, educația juridică, acest proiect a devenit o pasiune pentru mine și, bine ai spus, au fost chiar peste 100 de lecții câte le-am făcut în 2019 și începutul anului 2020 în diferite școli din Republica Moldova. Mulțumim lui Cristi Danileț, care a adus, a importat acest valoros proiect. Recunosc că pare mi se de pe timp când eram avocat, încă nici nu eram judecător, când urmăream activitatea lui Cristi și mă gândeam ce bine ar fi să existe și în Republica Moldova un judecător ca Cristi Danileț, care să promoveze educația juridică cu atâta pasiune și entuziasm. Și nici n-am bănuit pe atunci când eram avocat că acel judecător voi fi eu care voi prelua estafeta și cu entuziasm voi duce această misiune într-adevăr nobilă. Îmi era și mie dor de lecțiile de educație juridică. Evident că nu este același lucru ca atunci când mergem în școli și vedem copiii în fața noastră, ochișorii lor curioși și entuziasmați la rândul lor pentru că văd judecători adevărați și din start sunt foarte atenți la tot ce le spunem și de la asta responsabilitatea noastră crește, știind că fiecare cuvânt pe care îl rostim este o semință plantat în mințile lor, în sufletele lor, care vor da roade. Și sperăm noi că astea vor fi roadele statului de drept de mâine pe care vrem să-l construim. Pentru astăzi m-am gândit să vorbesc despre conștientizarea drepturilor și obligațiilor tinerilor. Evident că tinerii au aceleași drepturi și obligații ca și toți oamenii, ca și toți cetățenii Republicii Moldova, dar totuși vrem să punem astăzi un accent mai mare pe drepturile și responsabilitățile lor. De ce? Nu știu dacă o să ne reușească să le captăm atenția atât de mult așa cum o facem când mergem live față în față, dar ne străduim. Eu și cu Marina astăzi o să încercăm să vorbim despre drepturi și responsabilități la general. În special am pregătit aici, unde o am, iată, Constituția, care e o cărțulie așa nu foarte mare, dar foarte, foarte valoroasă. Și despre drepturile și libertățile din Constituție o să vorbim așa la general, pentru că avem mai puțin timp la dispoziție, dar pe viitor poate mai organizăm lecții așa publice care să fie disponibile pentru a fi accesate de oricine își dorește o recapitulare sau o informație, pentru că o să vorbim astăzi și despre dreptul la informație. Într-o societate prosperă, oamenii își cunosc drepturile și responsabilitățile lor, dar asta nu este suficient.
Într-o societate prosperă, drepturile și obligațiile cetățenilor sunt respectate. De cine sunt respectate? De noi înșine, în primul rând, de autorități și de alții. Cu toții vrem să trăim într-o țară bogată, prosperă și puternică. Cum obținem asta? Plecăm și căutăm o astfel de țară? Așa bogată, prosperă și puternică? Sau e posibil să fie asta țara noastră, Republica Moldova, în care noi trăim? Nu știu. E posibil oare? Ce pot face tinerii? Sau mai bine zis, ce putem face noi, tinerii, pentru ca viitorul în Republica Moldova să fie, în primul rând, pentru ca să fie, în primul rând, viitor, nu ca să fie mai bine. Deoarece una din problemele cele mai mari actualmente este a tinerilor din Republica Moldova. Și atunci primul scop pe care îl avem este ca să convingem tinerii că este posibil un viitor și în Republica Moldova. Astăzi vom vorbi despre drepturi și responsabilități și despre legi. Legea supremă în Republica Moldova este Constituția. În Constituție avem două capitole dedicate drepturilor și libertăților fundamentale ale omului, dar și îndatoririle pe care le avem în calitate de cetățeni. Dintre cele mai importante, vreau să menționez dreptul la viață și la integritate fizică și psihică. Evident că fiecare persoană, statul garantează fiecărui om dreptul la viață și la integritate fizică și psihică. Ce mai presupune acest drept este faptul că nimeni, sub nicio formă, nu poate fi supus la torturi, la pedepse inumane sau tratamente inumane și degradante. Deci nici sub pretextul interogării, descoperirii unei infracțiuni, crime, nimeni, absolut nimeni, nu are dreptul să aplice tortura sau tratamentul inuman și degradant. Dreptul la apărare presupune dreptul persoanei de a reacționa independent prin mijloace legitime la încălcarea drepturilor și libertăților sale. Deci atunci când persoana se pomenește într-o situație dificilă în care are probleme cu legea sau cu autoritățile, orice persoană are dreptul să-și angajeze un avocat în procesul penal, dacă este adus o acuzație penală, persoana are dreptul să primească un avocat din oficiu, adică garantat de stat, dacă nu are bani să-și angajeze un avocat. Deci asta este un drept foarte important pe care trebuie să-l cunoască fiecare persoană, că Constituția garantează acest drept la apărare. Dreptul la libertate și siguranță, care este la fel printre primele cele mai importante, și aici ne referim la faptul că nimeni nu poate să vă priveze de libertate decât pentru un motiv prevăzut de lege. Deci, în Constituție este scris că reținerea persoanei nu poate depăși 72 de ore, deci 3 zile. Bine, dar oricum, chiar și dacă sunteți reținuți de autorități, de poliție, trebuie să vi se aducă la cunoștință motivul pentru care sunteți reținuți și iarăși, din prima clipă, aveți dreptul la un avocat. Totodată, dreptul la liberă circulație este garantat în Constituție. Deci, ce presupune acest drept? Oricărui cetățean al Republicii Moldova este asigurat dreptul de a-și stabili domiciliu sau reședința în orice localitate din țară, de a ieși, de a emigra, de a reveni în țară, de a pleca, de a reveni. Deci o să vorbim un pic mai încolo despre, când o să vorbim despre responsabilitatea cetățenilor, responsabilitatea tinerilor în construirea unui viitor, despre dreptul la vot, și o să ating un pic și iarăși această libertate de circulație ca să dau un exemplu mai,
mai, poate mai, mai concret ca să înțeleagă tinerii, pentru că am observat în școli când mergem și vorbim cu copiii despre drepturi și libertăți, ei cumva dau întrebări foarte concrete, pentru că una să le spui că ai dreptul la libertate și siguranță și alta să le explici ce înseamnă libertatea asta și, și siguranța lor. Deci, în Constituție mai este consfințit dreptul la protecția vieții private și de familie, inviolabilitatea domiciliului. Deci, ce înseamnă inviolabilitatea domiciliului? Că nimeni nu poate iarăși să pătrundă în casa voastră, în domiciliul vostru, fără temei legal. Deci, trebuie să existe un mandat de arestare sau o hotărâre judecătorească, un mandat de arestare în sens că o autorizație a judecătorului de instrucții pentru a pătrunde în locuință, de exemplu, pentru a efectua percheziții, deci nu poate să vină poliția și să vă spună că noi cunoaștem că aici se întâmplă ceva, vrem să intrăm. Trebuie să vi se prezinte un document, o autorizație care permite pătrunderea în domiciliu privat al unei persoane, motivul pentru care se pătrunde, cu anumite excepții în cazuri flagrante, atunci când poliția are dreptul să intervină ca să stopeze un pericol real și nemijlocit. De asemenea, Constituția consfințește dreptul la secretul corespondenței, deci nimeni, absolut nimeni, și este foarte actual în țara noastră, nu poate să vă intercepteze convorbirile telefonice, poșta, toate convorbirile pe mail, pe Skype, pe Facebook, pe WhatsApp, pe alte rețele de socializare, deci este un drept constituțional. Și încălcarea acestui drept se pedepsește prin lege, deci absolut nimeni nu are voie să vă urmărească corespondența, poșta dumneavoastră, rețelele de socializare, să vă intercepteze audio sau video, decât iarăși în cadrul unui dosar penal, atunci când iarăși există o autorizație a judecătorului de instrucție. Fără această autorizație, cineva așa că are curiozitatea sau dorința sau posibilitatea, deci este ilegal. De asemenea, Constituția mai consfințește libertatea de conștiință, de gândire și de religie. De ce presupune aceasta? Că dumneavoastră sunteți liberi să vă alegeți religia, să credeți în ce doriți, puteți și să nu credeți în nimeni. Iarăși, nimeni nu vă obligă să fiți credincios, religios, sau în cine concret să credeți. Libertatea de exprimare, aici o să mă opresc un pic mai jos, pentru că este o libertate pe care o consider foarte importantă într-o societate democratică și care contribuie foarte mult la progres. De aceea, referitor la libertatea de exprimare, o să mă opresc un pic mai jos, mai desfășurat. La fel, în Constituție mai avem libertatea de creație, dreptul la informație, dreptul la informație care, de fapt, este o componentă a dreptului la libera exprimare, pentru că la libertatea de exprimare, pentru că libertatea de exprimare mai presupune și dreptul la informație, da? Că libertatea de exprimare presupune nu doar libertatea de exprimare a persoanei, dar și, de exemplu, libertatea presei. Și atunci când presa publică diferite informații de interes public, vă asigură și dreptul dumneavoastră la a fi informat, la a avea acces la informații de interes public. Dar totodată, referitor la dreptul la informație, vreau să vă spun că este unul foarte important, la fel pe care îl consider mega important pentru dezvoltarea unei societăți, și anume dreptul persoanei de a avea acces la orice informație de interes public, autoritățile publice sunt obligate să vă dea răspuns la toate întrebările pe care le aveți la autorități. Deci chiar și atunci când nu pot să vă răspundă, ele sunt obligate să vă spună că nu pot să vă răspundă în temeiul cărei legi și cărui articol și cum puteți obține informația. Pentru că nu există dreptul autorității publice de a nu răspunde la o petiție, la o solicitare, la o adresare.
De aceea trebuie să cunoașteți acest drept la informații pe care îl aveți, care este unul primordial, iarăși, pentru evoluția și dezvoltarea unei societăți democratice. Dreptul la învățătură, acum știi cu dreptul ăsta la învățătură, când le spui tinerilor că au dreptul la învățătură, apoi ei dau ochii pe cap, dar ei nu conștientizează cât e el de important, că de fapt datorită învățăturii, iată, aveți posibilitatea să ne primiți și pe noi în școlile voastre atunci când venim cu lecțiile de educație juridică. Dreptul la ocrotirea sănătății, iarăși, de exemplu, în Republica Moldova, sănătatea și ocrotirea sănătății pentru copii, pentru mame, pentru oamenii în vârstă, în etate, este asigurat, este garantat și persoanele care, la fel, toate persoanele trebuie să posede poliță de asigurare medicală pentru ca să beneficieze de tratament atunci în caz de necesitate din partea statului. Dreptul la un mediu înconjurător sănătos, dreptul de vot și dreptul de a fi ales. Iată că suntem în perioada alegerilor în Republica Moldova și este foarte important să vorbim și despre acest drept. Și vorbim un pic mai jos. Libertatea de întrunire și asocieri pașnică. La fel, consider că este foarte important pentru dezvoltarea unei societăți democratice și anume pentru tineri. Iată, acest subiect știu că o să-l desfășoare colega mea, doamna Marina Rusu, că mă uit că aici e tot după familie Marina Curtiș Rusu. Vreau să spun că este foarte important ca tinerii să înțeleagă posibilitatea de a se asocia, de a crea asociații, de a se întruni, de a crea grupuri de interese, pentru că sunt anume ei prin aceste grupuri de interese, prin aceste asociații, mișcă lucrurile din loc. Creează asociații care se preocupă de dezvoltarea politică a țării, alții care se preocupă de dezvoltarea unui mediu sănătos, antipoluare și așa mai departe, alții care se ocupă de, nu știu, niște proiecte economice. Tinerii întotdeauna vin cu idei progresiste, reformiste, mai entuziaști, așa. Cumva maturii ei pierd din entuziasmul ăsta copilăresc, ceva de genul că maturii deja nu mai cred că totul e posibil, dar tinerii încă cred în asta că totul e posibil și nimic nu este imposibil și de asta ei sunt motorul progresului. Dreptul la grevă, dreptul la proprietate privată. Deci aceste drepturi le găsiți în Constituție. Constituția n-ar strica în general, unde am pus-o, iată, încă o dată vă arăt, e o cărțelie foarte mică, să o cumpărați și să o aveți la voi acasă, pentru că e că tare așa vă pare că e ceva foarte abstract, dar aici găsiți multe răspunsuri la întrebările voastre uneori când poate nici nu bănuiți. Bine că pe lângă Constituție am putea să mai zicem că n-ar strica să vă mai cumpărați și așa o carte care se numește Codul Penal. dacă în Constituție este scris tot ce avem voie, aici este scris tot ce categoric nu avem voie să facem, că dacă facem, apoi nu o să ne fie prea bine. Eu cred că despre asta o să ne mai vorbească și Cristi, pentru că el e specialist la capitolul promovarea codului penal. Da, eu ziceam că el îl are mereu cartea de căpătăi. Și acum vreau să vorbesc tot foarte... Da, Ludmila, vrei să... Am uitat să le zic celor care ne vizionează online pe pagina de Facebook că pot să adreseze întrebări în comentarii. Am uitat să zic asta și îmi pare rău și vreau să-mi corectez greșeala. Între timp eu îmi notez întrebări pentru tine, pentru okay. că o să punem în papucii unui elev. Continuă, te rog, scuze. Da, mulțumesc. Chiar dacă o să fie întrebări, o să mi le spui, mă întrerup pe parcurs și eu încerc foarte rapid să vorbesc despre tot ce mi-am pus în plan, pentru că suntem mulți și știu că colegii mei tot au lucruri foarte interesante cu care vor să se împărtă și cu tinerii noștri.
De asta o să încerc să reușesc în timpul alocat. Vreau să mai vorbesc despre îndatoriri. Îndatoriri sunt mai puține decât drepturi în Constituție, deci avem, dacă avem în capitolul 2 din Constituție, acolo, unde este, așa, în capitolul 2, noi avem de la articolul 24 până la articolul 54, deci 30 de drepturi și libertăți și avem doar 1, 2, 3, 4, 5. 5 îndatoriri în Constituție. De ce oare? Îndatoririle sunt mai puține și așa și trebuie să fie. Dar asta nu înseamnă că noi nu avem obligații. Și una dintre cele mai importante menționate în Constituție este obligația de a-și exercita drepturile cu bună credință. Deci, Constituția, statul îți oferă niște drepturi și libertăți. Nu doar că ți le oferă, statul este obligat să le protejeze și să-ți pună la dispoziție posibilitatea de a-ți exercita aceste drepturi. Da? Dacă tu ai dreptul la învățătură, înseamnă că statul trebuie să-ți pună la dispoziție școli. Dacă tu ai drept la ocrotirea sănătății, statul trebuie să-ți pună la dispoziție spitale, condiții bune, ca tu să poți să-ți ocrotești această sănătate. Deci nu doar că îți dă drepturi, îți dă posibilități ca să-ți exerciți aceste drepturi, dar totodată toate aceste drepturi și libertăți, ele nu sunt nelimitate. Ele toate se termină acolo unde începe dreptul celuilalt. Și asta este prima îndatorire care este menționată în Constituție, că fiecare cetățean are obligația de a-și exercita drepturile sale cu bună credință, fără a încălca drepturile altora. Sau cu alte cuvinte, la toate lecțiile noastre de educație juridică, nouă ne place să spunem această frază: ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Pentru că foarte bine înțeleg copiii această maximă și asta nici nu e maximă, e o morală, o educație cu care copiii vin de acasă și majoritatea știu despre acest slogan, acest motou. Și în anul întâi de facultate toți juriștii tot asta învață, că dreptul tău se termină acolo unde începe dreptul celuilalt. Și asta este important ca să înțeleagă absolut toată lumea, nu doar tinerii, pentru că mergem în școli și descoperim, cu părere de rău, descoperim faptul că unii profesori, la fel se uită sceptic la aceste lecții de educație juridică și fac remarca: ei, atâtea drepturi, deamul copiii ăștia știu mai multe drepturi și n-au nici o obligație. Că prea multe drepturi. Vreau să combat această mentalitate și să nu fiu de acord cu ea, pentru că asta este menirea societății, de a ne dezvolta în armonie. Deci în armonie asta înseamnă de a avea aceste drepturi, de a avea mai multe drepturi decât obligații și de a ne le exercita cu bună credință, pentru că exercitarea drepturilor nu presupune dăunarea altcuiva. Exercitarea drepturilor cu bună credință, asta și înseamnă în beneficiul tuturor. Sau legea este creată nu pentru a pedepsi. Asta este o percepție greșită atunci când se spune că cum vom soluționa problema corupției? Dați să năsprim legile. Nu este o soluție corectă. Chiar mari gânditori, filozofi ai lumii spuneau că în statul în care se năspresc legile, acolo democrația dispare, pentru că există foarte mare posibilitatea de a face abuz de metodele acestea restrictive. Ori cea mai bună metodă și modalitate de a contracăra răutățile este educația, ceea ce încercăm noi să facem. Și anume, cunoașterea drepturilor este cea care o să ne protejeze și nu necunoașterea lor. Faptul că noi nu o să le spunem la copii ce drepturi au și ce obligații, nu o să-i facă mai cuminți, mai ascultători, mai cetățeni responsabili, ba din contra.
O altă obligație este devotamentul față de țară, apărarea patriei, protecția mediului înconjurător, dar și obligația de a contribui financiar la cheltuielile publice prin plata taxelor și a impozitelor. Deci asta este la fel o îndatorire care este menționată în Constituție. Deci ați văzut din ceea ce am spus, deci am identificat cinci îndatoriri. Unu, de a respecta drepturile celorlalți. Deci asta este principala. Devotamentul față de țară, ceea ce înseamnă că funcționarii publici, ei dau un jurământ, inclusiv și judecătorii, apropo, judecătorii sunt ținuți de jurământ și nu doar judecătorii, deputații, miniștri, alți funcționari, toți funcționarii publici sunt ținuți de acest devotament față de țară și devotamentul de a respecta legile țării, Constituția și legile țării. Și asta înseamnă, apropo, stat de drept, supremație legii. Deci statul în care mai presus de toți este legea. Iată așa, da? Să fac o... Iată așa, Constituția este deasupra noastră tuturor și nu este supremația unui om, dar este supremația, iată, supremația Constituției, supremația legii și nimeni nu este mai presus de lege. Și altă îndatorire, protecția mediului înconjurător. Apropo, noi atragem foarte puțin atenție la acest capitol pentru că suntem foarte săraci, dar putem să depășim acest lucru prin conștientizarea drepturilor și libertăților noastre și să contribuim la îmbogățirea statului și atunci să ne gândim nu doar la cum să facem bani ca să avem ce mânca, să punem pâine pe masă, dar să ne gândim și la calitatea aerului pe care îl respirăm, calitatea apei pe care o bem. Deci protecția mediului înconjurător la fel este o îndatorire a cetățeanului. Și evident nu putem să cerem doar de la stat, este necesar să și contribuim prin plata taxelor și a impozitelor. Ceea ce iarăși în țara noastră este o problemă pentru că atunci când este sărăcie, oamenii se gândesc cum să se eschiveze de la plata taxelor și a impozitelor, cum să evite anumite taxări, n-au încredere în autorități, ascund, amăgesc autoritățile atunci când se fac controale sau atunci când fac dări de seamă referitor la activitatea economică. De aceea este un cerc vicios. Atâta timp cât nu o să contribuim la cheltuielile publice, prin plata taxelor și impozitelor nu o să avem un stat funcțional. Și atâta timp cât nu o să avem un stat funcțional, atâta timp nu o să avem bani. Și nu este adevărat că dacă o să plătim impozitele, o să fim mai săraci. Paradoxal, dar dacă o să plătim impozitele și taxele, o să fim mai bogați. Dar asta este probabil subiectul unei alte discuții, unei alte lecții de educație juridică. Și acum, ca să închei și mai departe o să continui probabil colega mea Marina despre posibilitățile de asociere ale tinerilor și cât este de important ca ei să se asocieze în diferite grupuri de interese pentru progresul țării. Eu vreau să mă opresc la dreptul la vot pentru că este foarte actual. Și consider că aș putea să contribui și eu cu o conștientizare a acestui domeniu sau a acestui segment. Alegerile sunt o posibilitate pentru cetățeni de a vota, de a participa la guvernarea țării și deci de a decide ce se va întâmpla în țară în viitor. Că despre asta este seminarul nostru de astăzi. Fiind un element important al democrației, alegerile însăși trebuie să corespundă anumitor cerințe. Într-o societate democratică, alegerile trebuie să fie libere, adică orice tânăr care a atins vârsta de 18 ani trebuie să aibă dreptul de a participa liber la alegeri, atât în calitate de alegător,
cât, atenție, și în calitate de candidat la un anumit post în stat. Să știți, apropo, dragi tineri, că puteți să vă implicați nu doar prin asociere, dar puteți și să candidați începând cu vârsta de 18 ani, pentru că aveți în Constituție dreptul de a alege și de a fi ales de la 18 ani pentru anumite funcții pentru care nu este necesar alte criterii de vârstă sau alte studii, de exemplu. Vreau să vă spun că am menționat anume că trebuie să aibă orice tânăr care a atins vârsta de 18 ani, trebuie să aibă dreptul de vot. Știți de ce? Pentru că cândva nu-mi iertați cacofonia neintenționată, cândva nu au existat aceste posibilități. Nu au existat, pentru că cândva aveau dreptul să participe la guvernarea țării doar nobilii, aristocrații, erau categorii speciale de populație care aveau posibilități de a alege guvernanții, iar marea majoritate a populației nu avea această posibilitate și nu avea dreptul de a alege și atunci se conformau celor care alegeau în locul lor. Acum timpurile s-au schimbat, asta înseamnă democrație. Cetățeanul nu poate fi constrâns, impus, obligat să voteze în favoarea unei sau altei candidaturi sau să-și propună forțat candidatura la alegeri sau să nu și-o propună. Alegerile se organizează periodic pentru a da voie cetățenilor să aleagă după anumite intervale de timp, de exemplu, odată la 4 ani, pe cei mai capabili să guverneze statul. Deci asta trebuie să fie unicul criteriu după care atunci când mergem la vot, facem o alegere. Să studiem toți candidații, să studiem toate propunerile, toate ideile, toate viziunile și să facem un concurs al ideilor și al viziunilor. Astfel încât să alegem pe cei care ne vor reprezenta pentru următorii 4 ani. Pentru că alegerile de obicei se fac odată la 4 ani. Alegerile sunt echitabile atunci când pentru un post în stat pot concura mai mulți candidați, care sunt egali în fața legei. Nu putem spune, de exemplu, că în societățile totalitare am avut și așa tip de societăți în istorie, când la alegeri participa un singur candidat. Deci vă închipuiți, cum ar fi să mergeți la alegeri și să aveți de ales pe X sau X? Adică o alegeți pe Victoria sau pe Victoria, vă place sau nu vă place. Asta e. Deci, prin cerința ca alegerile să fie corecte, se are în vedere organizarea însă și a procesului de alegeri în conformitate cu legea, neadmiterea unor abateri de la procedura legală. În condițiile democrației, alegerile sunt câștigate de acei care acumulează majoritatea voturilor alegătorilor. De exemplu, dacă pentru partidul X vor vota mai mult de 70% din populație, atunci reprezentanții acelui partid vor ocupa 70% de locuri în Parlament. Adică din 100 de locuri vor ocupa 70 de locuri. Respectiv, cei 70 de oameni vor crea legi, adică vor crea reguli, vor dicta reguli pentru noi toți, inclusiv pentru voi, pentru tineri. De aceea este important să mergeți la vot, să vă alegeți pe cei care vă reprezintă și cei care vă vor dicta regulile pe care o să fiți obligați să le respectați. De exemplu, când mergeam în școală, copiii de clasa 8-a, 9-a întrebau, păi de ce să mergem la vot? Că oricum votul nostru nu contează, că nu rezolvă nimic un vot. Și atunci le ziceam, păi uitați-vă, voi ce vreți să faceți după ce absolviți școala? Vrem să plecăm peste hotare. Zic, foarte bine, iată, închipuiți-vă că voi absolviți, de exemplu, pe 31 mai, da? Dar alegerile au loc pe 30 mai. Și voi nu mergeți la vot, că vă uvi tot una, voi vreți mai repede să absolviți școala și să plecați. Și pe 30 mai câștigă un partid pe care voi nu l-ați ales, pentru că vouă nu vă pasă și oricum votul vostru nu contează. Și pe 31 mai voi încă n-ați reușit să absolviți școala, dar deja noul partid ales emite o lege prin care spune că
tinerii până la vârsta de 21 de ani nu au dreptul să părăsească țara, trebuie mai întâi să intre la facultate și să învețe 3 ani și după asta ei o să aibă dreptul să plece dacă o să vrei. E, da, dar cum așa? Dar ce-i posibil așa ceva? Păi vedeți, dacă voi nu vreți, și ei deja se puneau pe gânduri. Deci atunci când nu decideți să nu participați la alegeri, atunci acceptați ca cineva să vă spună ce să faceți. De exemplu, dimineața vă treziți și, nu știu, dumneavoastră doriți să beți un ceai din flori, de exemplu, sau din mușețel, eu nu știu, un ceai delicios. Dar eu vin, de exemplu, și vă zic că nu e bine să beți ceai din mușețel, o să beți ceai de urzică. Și o să beți de 3 ori pe zi ceai de urzică și o să beți așa în fiecare zi, timp de o săptămână. O să vă placă să decid eu în locul vostru ce fel de ceai să beți voi. Și atunci când le explici copiilor sau, bine, tinerilor, eu bănuiesc că tinerii sunt mai conștienți, nu trebuie chiar așa să le explici că n-ar vrea ei, că n-ar vrea ei să aleagă cineva în locul lor ce fel de ceai să bea. De exemplu, îi ziceam unei fete, zic, uite, tu nu mergi la vot. Și dar tu vrei să mergi la discotecă seara și tu ți-ai pregătit o rochiță scurtă, neagră, cu paiete, să mergi la discotecă să fii cea mai frumoasă. Și, de exemplu, vine mama la tine sau bine, că mama e mai aproape, dar zic, vine cineva, nu știu, o vecină. Vine la tine și spune, uite, mama ta a plecat și m-a lăsat pe mine să am grijă de tine. Și eu îți zic că tu n-o să te îmbraci în rochea asta, dar o să-ți iei chiar acum o pereche de pantaloni cu dungi și o cămașă albă și o cravată și mergi la discotecă, iată așa. Cu cravată și cu cămașă și cu pantaloni de sacou. Ce o să faci tu? O să-ți placă să aleagă cineva în locul tău? Ei, păi bine că nu o să-mi plac, sigur, dar nu e posibil așa ceva. Păi, iată, uitați-vă că e posibil, doar că asta se întâmplă la nivel de țară. Atunci când cineva, pentru că voi nu vreți să... Voi aveți posibilitatea să alegeți, cândva nu au existat așa posibilitate, dar voi aveți posibilitatea să alegeți și nu mergeți, lăsați pe altcineva să aleagă în locul vostru și atunci să nu vă mirați că a doua zi după alegeri cineva o să vă spună că n-aveți dreptul să vă îmbrăcați în haina care ați ales-o, că n-aveți dreptul să beți ceaiul pe care l-ați ales, dar o să beți ceea ce o să vă pună altcineva pe masă, ceea ce o să vă spună. O să vă pună regulile care o să le decidă partidul sau candidatul care va câștiga alegerile la care dumneavoastră ați ales să nu participați. Eu am mai multe întrebări, Victoria, pentru tine. În timpul prezentării tale mi le-am notat, însă nu cred că reușesc să le adresez pe toate, pentru că mai avem încă 30 de minute și mai e Marina și Cristi care vor să ne vorbească, însă totuși o să-ți dau o singură întrebare, asta legată de vot, că mi s-a părut foarte interesant. Crezi că după lecțiile pe care le-ai organizat tu cu tinerii și ai făcut această analogie cu votul, mai ales cu plecarea în străinătate, că știu și am văzut că majoritatea elevilor, scopul lor este să termine facultatea ca după aia să plece din țară, din păcate. Crezi că ai reușit prin analogia asta să-i faci să înțeleagă cât de important este votul? Asta e întrebarea, ca să nu... Eu poate sunt prea încrezută, dar eu sunt sigur că am reușit, pentru că eu mă asiguram când ieșeam din fiecare clasă, eu îi întrebam, voi o să mergeți la vot? Și toți spuneau, bineînțeles! Adică era un răspuns care cel puțin mie mi-insufla încredere că ei într-adevăr au înțeles cât de important este să-și exercite dreptul de a alege. Anume de a alege, anume de a face această alegere. Nu contează ce o să rezolve alegerile lor, dar să meargă, să înceapă să facă exercițiul ăsta democratic. Super. Eu, dacă o să mai avem timp la final, o să adresez și celelalte întrebări, dar cred că mergem acum la Marina. Mulțumesc mult, Victoria. Revenim. Acum mergem la Marina. Marina, tu ești pe mut. Acum te rog să dai în mut și să ne auzim.
Deci, acum, tot normal? Da, da, e tot normal. Da, se aude. Bună ziua tuturor! Mă bucur foarte mult că noi ne-am prelungit proiectul de educație juridică, că eu, într-adevăr, am văzut proiectul nostru ca o oportunitate pentru copii, pentru tineret, să știe mai mult. Că principalul, eu am înțeles că, da, noi putem aduce și viziunea nouă, noi putem aduce și experiență, noi putem aduce foarte multe, chiar și încredere, da? Dar noi, principalul că noi, cu ce noi venim, asta cu informații. Eu, de exemplu, sunt sigură că, într-adevăr, cel mai important ce noi putem transmite tinerelului și copiilor, asta e informație, pentru că informație de posibilitate să schimbe viziunea, să schimbe mentalitatea și să schimbe comportamentul, să schimbe paradigma după care ei trăiesc. Eu, când am gândit despre conștientizarea drepturilor și obligațiilor tinerilor, am gândit, am deschis o lege care noi avem în Republica Moldova, e legea numărul 279 din 11 februarie 1999. Se numește legea cu privire la tineret. Este o lege foarte interesantă, care eu până la urmă nu am înțeles cum ea este legată cu niște acțiuni concrete, care, cu niște drepturi concrete care un tânăr poate conștientiza și folosi în viața cotidiană, dar oricum este o informație foarte interesantă, că după legea se primește că tineret sau tineri sunt persoane de 16 până la 30 de ani. Este foarte interesant, deoarece eu când am avut 18 ani, am crezut că iată, la 18 ani eu sunt tânără, chiar tânără, cea mai tânără din toți tinerii. Și am crezut că la 30 de ani deja omul nu este tânăr, deja viața cumva se termină, nu știu de ce am crezut eu așa. Dar acum, de exemplu, eu înțeleg că viața și tinerețea nu se termină niciodată dacă omul într-adevăr simte în sufletul că el este tânăr. Dar iată, când noi gândim despre faptul că din 16 până la 30 de ani persoană sau om este tânăr, asta înseamnă că în momentul ăsta sau în perioada respectivă se primește că persoana se, după legislație este tineret. Da? Și se primește că după legislație anume tineretul are niște drepturi care sunt ocrotite de stat sau statul de posibilități diferite pentru a dezvolta tineretul. Eu când am gândit despre da, iată Cristi Danileț scrie că tineretul din 15 ani, da, după legislația care noi avem în Republica Moldova, tinerii, chiar este o noțiune principală în legea, tinerii sunt persoane de 16 până la 30 de ani. Evident că noi putem să fim acord sau să exprimăm dezacordul cu asta. Eu am spus că eu am 38 de ani și eu sunt încă tânără. Eu nu sunt de acord. Cristi spune că din 14 ani este tinereța. Da, am făcut trimiterea la normă care există, la normă care noi pur și simplu putem constata că așa e după legislație. Vreau să spun că când am citit despre legile sau despre niște norme care dă o posibilitate tineretului să dezvolte în țara noastră, eu am văzut un interesant sondaj care a fost în aprilie-mai anul 2018 în Republica Moldova. Aha. Da, aici. Da, eu cer scuze, într-adevăr,
este vorba de alte, este vorba de alte lege și, într-adevăr, este din 14 ani. Eu cer scuză, recunosc că nu am verificat până la urmă. Dar cum în sondajul care a fost în aprilie, mai anul 2018, au fost puse niște întrebări tinerilor și este un răspuns foarte interesant care pentru mine a fost ca o descoperire, așa spunem, că când tinerii au gândit despre sau au vrut să dau răspuns despre faptul ei consider că ei au posibilitatea să dezvolte în localitatea lor și 54% din tineri au spus că ei consider că nu au posibilitatea să dezvolte în localitatea lor din cauza că ei simt lipsă de experiență și simt lipsă de informație. Dacă noi vorbim despre lipsă de informație și lipsă de realizare a drepturilor, lipsă posibilității de a realiza drepturilor, asta e un moment foarte strâns legat cu conștientizarea. Când Victoria a vorbit despre conștientizarea, este foarte important să atragem atenția că conștientizarea asta e nu pur și simplu să știi care drepturi tu ai, dar să conștientizezi că drepturile care tu ai, cum ele sunt legate cu rezultate care tu vrei să obții. De exemplu, dacă noi vorbim despre dreptul la vot, evident că conștientizarea înseamnă că persoana trebuie sau tineretul trebuie să cunoaște că dreptul la vot este strâns legat cu rezultatul, cu viitorul țării, ca rezultat este viitorul țării. Cum să fie dezvoltată țară, cum străiește el mâine sau poi mâine, cum străiește copiii care el vrea să aibă sau poate nu vrea, cum străiesc părinții lor, asta este strâns legat cu realizarea drepturilor. Se primește că rezultatul care el vrea să obține, viitorul care el vrea să obține, în care vrea să trăiești sau țara în care vrea să trăiești, este foarte strâns legate cu conștientizarea drepturilor, cu realizarea, cu posibilitatea de realiza. Și în acest moment am observat și încă o problemă. Când ne-am fost la școală și eu când am vorbit cu copii, eu am văzut că copiii știu despre faptul că ei au drepturi, știu despre faptul că ei sunt subiecți de drept. Dar, din păcate, eu am înțeles că am văzut că ei nu prea știu cum pot realiza drepturile respective și ei nu au curaj de a realiza. De unde vine lipsa de încredere în sine? De unde vine lipsa de a face niște acțiuni concrete în vederea realizării drepturilor? Mi se pare că anume noi, iată, profesioniști din drept, când venim, noi dăm posibilitate să conștientizeze mai profund că el într-adevăr are dreptul. Dar dacă, de exemplu, noi vedem că nu toți profesioniștii din drept, nu toți profesioniștii care sunt implicați în activități cu tineret sunt atât de inspirați, de a explica, de a ghida, poate, copiilor în vederea realizării drepturilor, de a da informații concrete, de a asigura că, într-adevăr, persoana nu numai a auzit, nu numai a citit legislație sau a citit dreptul sau a auzit despre faptul că dreptul există, dar cunoaște care e procedură de realizare, care sunt consecințele, care sunt beneficiile care
care noi putem obține prin drepturile care avem. Încă este un aspect foarte important despre în privința conștientizării drepturilor și obligațiilor tinerilor, este faptul că părinții care noi, care are fiecare copil și mediul care înconjoară copilul, nu, sigur nu conștientizează drepturile care are. Într-adevăr, când examinăm diferite dosare, de exemplu, care sunt legate cu violența în familie, eu observ că chiar și persoane mature nu înțeleg ce înseamnă violența în familie. Și asta este evident, că când noi venim la copii, la școli, ei tot nu înțeleg până la urmă urmei ce înseamnă violența în familie. Toate nu înțelege până la urmă că, de exemplu, dacă tata a strigat, dacă mama a strigat la copil, asta e violență. Uneori cred că asta e educație, asta e așa noi suntem deprinși sau asta e o tradiție. Diferite argumente pot să aducă, dar să conștientizeze că dreptul la viață în familie cu relații calde, cu relații de stimă și respect, cu relații de iubire, asta e dreptul care copilul poate beneficia și prin și realiza prin niște acțiuni concrete, de exemplu, dacă el se întâlnește cu situația când el este victimă de violență în familie, el poate suna. Am avut un caz interesant când am scris pe tablă numărul unde poate suna copilul când este victima violenței în familie și când am spus, da, cine din voi măcar o dată a văzut că vecina sau copilul care cu dânsul el merge la școală sau cineva din oamenii care înconjoară este victima violenței în familie sau a auzit cum cineva strigă sau bate pe copil. A avut intenție să sune? Sau vrea să sune? Sau are intenție să sune? Am văzut că copiii nu sunt siguri că dacă, chiar dacă știe despre faptul că există posibilitate, el într-adevăr să sună. De ce noi avem așa situație? De ce noi avem așa un bloc față de realizarea acțiunilor concrete? Eu sunt sigură că asta este foarte strâns legată și este cauza este că noi până la urmă urmei nu conștientizăm că rezultatul, așa un vis ideal, cum trebuie să fie țară, cum trebuie să fiu eu, cum trebuie să fie familia mea, este strâns legat cu acțiuni concrete care trebuie să fac eu. Anume eu, nu cineva, nu se aștept că vine polițistul, nu se aștept că vine procuror, că vine judecător, că vine președinte și ne salvează, sau nu știu, că vine cineva și ne salvează și ne dă posibilitatea, iată, să trăim în viață mai bună. Nu asta e soluția. Și când noi să avem posibilitatea să dăm copiilor ideea că viitorul în care el vrea să trăiască, visul, care cel mai frumos vis care el poate avea, este strâns legat cu acțiunile care trebuie să face anume el, că el este creatorul viitorului. Nu cineva, nu președinte, nu premier-ministru, nu judecătorul, nu învățătorul, nimeni, afară de el. Și când fiecare se gândește despre momentul ăsta și conștientizeze, atunci el și să aibă curaj să realizeze drepturile. Să aibă curaj să face acțiuni concrete în vederea realizării drepturilor. Deoarece să știe, să fie sigur că când eu realizez drepturile, eu să am rezultat
anume viitor care eu vreau să fie realitate, nu numai vis. Mulțumim, Marina, pentru acest final inspirațional, așa, de a-i ruga pe tineri să-și ia mâini și să acționeze, nu doar să viseze. Acum o să trecem la Cristi Danileț, că mai avem foarte puțin, mai avem 21 de minute. Și pe el îl rugăm să știe tematica, trecerea de la adolescență la viața de adult responsabil care votează. Cristi, te rog. Vă salut pe toți și participanții și colegile din platou, ca să spun așa. Trăim niște vremuri deosebite în care din ce în ce mai mult vorbim despre drepturi, dar în același timp vorbim și despre obligații. Iată cât de important este să respectăm o obligație simplă sanitară, o regulă de igienă, de a purta masca, de a ne menține la o anumită distanță de cei din jurul nostru când suntem în public, de a ne spăla și dezinfecta mâinile ca să prevenim răspândirea virusului SARS-CoV-2 vinovat de boala COVID-19. Iată așadar o regulă simplă pe care mulți o refuză să o respecte din diverse considerente. Unii pe motiv că nu le pasă de ceilalți și chiar o spun, domnule, eu sunt liber, fac ce vreau, nu-i treaba mea să-i protejez pe ceilalți. Alții pentru că au impresia că dacă poartă mască, odată cu masca le intră și un chip în creier, s-ar putea ca unora chiar să le intre vreun chip în creier, că nu înțeleg de ce sunt defecți foarte mulți. Alții însă poate nu cunosc aceste reguli. De aceea cred că orice program de informare și de educare este absolut necesar și de aceea este lăudabil o efortul studenților și practicienilor dreptului, atât din România cât și din Republica Moldova, care au susținut și care au participat la proiectul de educație juridică. Pentru cei care nu știu, acesta este un proiect menit să sensibilizeze elevii, profesorii și aș spune și părinții cu privire la necesitatea de a respecta legea. Cum spuneau și colegele noastre, există legi extrem de importante. Prima lege a unei țări este Constituția, în cazul României, Constituția adoptată în 91, în cazul Republicii Moldova, Constituția din 94, care stabilesc principalele reglementări cu privire la modul de organizare al statului, respectiv drepturile și îndatoririle fundamentale ale cetățenilor. În baza Constituției apar legile, dintre care una cea mai dură este desigur codul penal, lege care interzice o grămadă de fapte pe care noi trebuie însă să le cunoaștem mai înainte de a putea fi cercetați. Atât în România cât și în Republica Moldova, vârsta de 14 ani este extrem de importantă, pentru că atunci, dacă avem discernământ, începe răspunderea noastră. Logic, ar trebui să știm aceste reguli mai înainte de a împlini vârsta de 14 ani. Probabil la 12-13 ani este cel mai bine. Sunt foarte multe acte normative în România. Noi am numărat anul trecut, erau peste 10.000. În Republica Moldova nu știu dacă a făcut cineva o socoteală. Cert este că două echipe de profesioniști ai dreptului, una din România și una din Moldova, se ocupă de educarea tinerilor. De aceea, dacă cei care se uită la noi încă nu au auzit de programul de educație juridică, îi rog, îi implor chiar să deschidă pagina în România educațiejuridică.ro, unde vor găsi o grămadă de resurse, dintre care una cea mai importantă, probabil, ghidul, elevul și legea, prin care peste 300 de acte normative sunt traduse pe înțelesul adolescenților, iar în Republica Moldova să deschidă site-ul educațiejuridică.md, MD de la Moldova, unde veți găsi o prezentare a principalelor legi aplicabile adolescenților din Republica Moldova în acest ghid Legea pe înțelesul elevilor. Noi am încercat să le distribuim gratuit la cât mai mulți elevi, de asemenea ele pot fi descărcate gratuit de pe internet și urmăriți-ne ce se va întâmpla în jurul datei de 10 decembrie, când este Ziua Internațională a Drepturilor Omului, că veți avea parte de o surpriză frumoasă în legătură cu modul de răspândire a informațiilor de educație juridică. De ce ne adresăm așadar adolescenților simplă? Pentru că vârsta este una a încercărilor, a curiozității, chiar a teribilismului.
vrem să facem de toate, ne luăm încetul cu încetul independența față de părinți, față de familie, față de profesori chiar, și suntem dispuși să riscăm foarte mult. Și noi am trecut prin adolescență, este o etapă extrem de frumoasă, palpitantă din viața noastră, dar și încercările sunt deosebite. Pentru că odată cu drepturile acestea grozave pe care le clamăm, vin și răspunderile, responsabilitățile de a nu face una sau de a suporta consecințele unei alte fapte ale tale, și uneori consecințele acestea ne apasă întreaga viață, pentru că în momentul în care am încălcat codul penal și am fost sancționat de un judecător, ni se deschide cazier penal, asta înseamnă că în evidența poliției pe tot restul vieții se va afla acolo o propoziție sau un paragraf în legătură cu fapta pe care la un anumit moment am comis-o. Și spun pe tot restul vieții pentru că niciodată din evidența poliției nu este ștearsă o astfel de informație. Este adevărat, însă după un anumit număr de ani se șterge din certificatul pe care noi îl obținem atunci când ne reabilităm. Dar sunt anumite funcții pe care niciodată în viață nu o să le putem ocupa dacă am avut o condamnare de la un judecător. De exemplu, nu voi putea fi niciodată magistrat, polițist, agent în serviciile speciale ale statului, militar, ofițer de poliție. Dar acum revenim. Vârsta așadar a adolescenței este grozavă și cumva adolescentului trebuie să-i se arate ce are voie și ce nu are voie să facă și de fapt care sunt limitele libertății. Pentru că e interesant, când suntem mici avem impresia că putem face orice. Între noi fie vorba și astăzi, unei adulți cred acest lucru, ceea ce este profund greșit. A fi liber nu înseamnă să faci orice îți trece prin cap sau orice ai dori tu să dobândești, ci trebuie să faci sau poți să faci doar ceea ce ți este permis de lege. Așadar, imaginați-vă că stăm într-un cerc în care noi suntem în centrul cercului, iar linia aceasta care definește cercul este de fapt legea. Așadar, în interiorul cercului ne putem mișca cum dorim noi, dar dincolo de a sări dincolo de cerc înseamnă încălcarea legii și pentru asta noi trebuie să răspundem, să fim trași la răspundere, adică să suportăm consecințele. Odată cu împlinirea vârstei de 18 ani, așadar când trecem de la minorat spre majorat, se întâmplă ceva deosebit în viața noastră. Nu numai că tăiem un tort grozav și bem prima dată alcool, că asta unii adolescenți o fac înainte, ci dobândim dreptul de a vota. Adică suntem priviți ca niște cetățeni de plin care acum pot să hotărască soarta lor. Ei bine, atunci când mergem la vot, noi de fapt facem legea. Gândiți-vă puțin, noi facem legea votând, pentru că atunci când mergem la vot, împuternicim niște oameni pentru următorii 4 ani să decidă în numele și pentru noi. Deci le dăm un cec în alb. Păi dacă eu dau cec în alb unui corupt, unei persoane cu probleme grave de moralitate, unor persoane despre care presa a relatat niște lucruri groaznice, în care am analizat CV-ul lui și mi-am dat seama că omul are obținute titluri false sau CV-ul conține niște lucruri neadevărate, sau poate pentru că îl știu că în urmă cu 4 ani tot așa l-am ales și n-a făcut nimic, atunci îmi pun problema, oare noi mergem într-un mod conștient să dăm acel vot? Nu sunt de acord deloc cu cei care nu merg la vot. Din punctul meu de vedere, sunt responsabili de declinul unei țări. Ei, de fapt, sunt complici cu starea de lucru pe care ulterior vor veni să o critique. Primul lucru, așadar, pe care trebuie să-l facem este să mergem la vot. Întotdeauna vom avea opțiuni. Întotdeauna vom avea pe cine alege. Sigur, unii vor fi mai buni, alții mai puțin buni, dar noi vom avea opțiuni. Dacă voi nu mergeți la vot, pentru că aveți dileme de astea morale, vezi, Doamne, n-am cu cine vota, lăsați că ăla care primește 50 de lei acolo, ăla va ști cu cine să voteze. Că lui se spune, îi se bagă în cap. Și apropo, asta nu-i voie să dăm bani, că-i corupere. Dar mă întorc. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să mergem la vot. Și asta se întâmplă încă de la 18 ani. Asta înseamnă că adolescenții noștri la școală sau în familie trebuie să dobândească niște noțiuni minime despre civism și despre partide și despre politicieni și despre modul de a găsi o informație corectă. Astăzi sunt mulți profesori care refuză discutarea noțiunilor despre politică spunând: păi n-avem voie să facem politică la școală. Greșit!
Nu ai voie să susții platforme politice sau să susții politicieni la școală, dar să vorbești copiilor ce înseamnă ideologia de stânga și ideologia de dreapta, ce înseamnă un partid socialist, un partid comunist, un partid liberal sau un partid democrat sau un partid conservator. Mie mi se pare că asta trebuie să intre în cunoștințele noastre. Este nedrept pentru noi ca adulți, ca profesori, să nu discutăm lucrurile astea cu ai noștri copii, după care să avem pretenția să meargă la vot și să voteze în cunoștință de cauză. Deci, doi, trebuie să fim informați. În momentul în care eu, ca tânăr, mă duc și aleg, eu trebuie să am o anumită orientare. Trebuie să știu, domnule, pe mine mă interesează un partid care are mai mult grijă de buneii mei sau mă interesează un partid care are grijă mai mult de tinerii mei, de tinerii țări. Mă interesează mai mult partidele care se orientează cu viziunea spre Rusia sau spre Europa și America. Mă interesează partidele care mă promovează integritatea, meritocrația în funcție sau partidele care mai degrabă promovează criteriile subiective de numire a candidaților lor. Și toate lucrurile acestea eu trebuie să le am în minte în momentul când începe campania electorală. Apoi trebuie să urmăresc, desigur, cine sunt candidații, ce au făcut ei până acum, cine sunt ca persoană, ca profesie și ce promit ei. Că dacă cineva promite că va dubla pensiile a doua zi după ce ajunge în funcție, eu vă spun că ăla minte și ăla nu trebuie ales, că este un mincinos. Nimeni niciodată în lumea asta nu va putea dubla pensiile pe a doua zi după ce ajunge într-o funcție. Doi, dacă spui că mărești salariile sau dublezi pensiile, trebuie să-mi arăți și resursele. Sursele și resursele pentru asemenea măsuri. Trei, n-aș alege niciodată o persoană care spune, păi dacă nu vă convine plecați din țară. Nu! Aș dori să aleg persoane care spun, haideți să rămânem în țară, să facem destinul nostru mai bun aici. Să rămâneți alături de părinții voștri, de bunicii voștri, să fiți în siguranță pe străzile din România, respectiv din Republica Moldova. Nu aș alege niciodată pe cineva care ar spune, domnule, hai să ne înarmăm toți, să ne apărăm, că trebuie să avem dreptul la armă. Din contră, aș alege un partid care promovează respectarea legii, supremația legii, respectarea autorității judecătorești și a independenței magistraților. Deci, practic, voi alege întotdeauna, eu personal, partidele care corespund cu valorile după care eu am crescut și pe care eu le împărtășesc. Și în al patrulea rând, nu aș anula niciodată votul. Sunt unii care se duc la vot și depun buletinul gol sau pun ștampile pe toți candidații. Nu este drept. Asta înseamnă că tu nu ai capacitatea de a discerne, de a decide. A, că vrei să-ți bați joc de votul tău, da, ori ești liber, ești liber să fii prost, ești liber să-ți bați joc de țară, ești liber să-ți bați joc și de votul tău. Dar nu-ți bate joc de viitorul oamenilor, nu-ți bate joc de viitorul copiilor, că noi asta facem. În momentul când votăm, noi de fapt parafăm viitorul unei țări pentru 4 sau 5 ani. De aici nu avem dreptul să ne batem joc de votul, de votul nostru. Pentru că dacă alegem acolo oameni netrebnici, impostori, inculți, corupți, să nu avem apoi pretenția ca acești oameni să dea legi bune. Pentru că legile, scrie în Constituțiile noastre și a României și a Republicii Moldova, legile sunt obligatorii. Și în domeniul legal nu discutăm cu lege bună sau nebună, lege dreaptă sau nedreaptă. Nu ăsta e cântarul. Noi nu evaluăm din punct de vedere moral o lege. Legea este și atât, trebuie respectată. Așadar, în România, dacă se dă, de exemplu, de către guvern o ordonanță de urgență noaptea asta prin care spune păi, mâine trebuie să ne îmbrăcăm toți în galben, că altfel luăm amendă, îmi pare rău, mâine dimineață să ne îmbrăcăm toți în galben, pentru că polițiștii vor trebui să aplice ordonanța de urgență și să ne amendeze dacă nu avem haine galbene. Este adevărat că noi vom fi revoltați, că unii dintre noi vor contesta amenda, că alții o vor contesta ordonanța respectivă la Curtea Constituțională, dar cât timp este în vigoare un act normativ, el este obligatoriu, chiar dacă este neconstituțional. De aceea, promovarea supremației legii este important, dar și alegerea oamenilor care dau acele legi este la fel de important. Deci să nu ne fie, să nu tratăm aceste lucruri cu ușurință. De, nu, în cele din urmă, dacă nu ne convine și nu ne convine cine candidează, eu vă sfătuiesc, candidați voi. Odată în România, de exemplu, odată cu împlinirea vârstei de 23 de ani,
putem candida să fim primari în localități sau consilieri locali. La 23 de ani poți de asemenea să candidezi ca să devii deputat în Parlamentul României. La 33 de ani să devii senator în Parlamentul României, iar la 35 de ani să devii președinte al țării. Iată, la 35 de ani încă ești tânăr, Marina, între 14 și 35 de ani ești tânăr, deci n-ai decât să alegi tu ca tânăr să candidezi și să fii ales ca tânăr pentru a conduce o țară. De ce nu? Gândiți-vă, Macron este extrem de tânăr și conduce dita mai țara, una din cele mai importante țări din Europa. De ce n-am putea noi să facem acest lucru? Așadar, avem două posibilități să schimbăm lucrurile. Unu, să candidăm noi și doi, dacă nu candidăm, să alegem, să mergem la vot și să alegem pe cei care candidează. Când mergem la vot, important este să fim informați și doi, să nu fraudăm voturile. Nu au voie să meargă la vot cei care nu au încă 18 ani sau cărora judecătorul a interzis să voteze. Nu putem băga mai multe buletine de vot în urna respectivă. Nu putem falsifica buletinele de vot. Nu putem da bani ca cineva să meargă să voteze cu o persoană. Nu putem primi bani pentru aceste lucruri. Sunt infracțiuni electorale sancționabile și în România și în Republica Moldova. Și mai gândiți-vă la un lucru. Cum spuneam mai devreme, cei care vor fi aleși în aceste funcții vor decide. Legile pe care ei le vor adopta nu sunt ale lor. Nu există legi ale Parlamentului Republicii Moldova sau legi ale Parlamentului României. Legile sunt ale țării, adică ale tuturor cetățenilor. Gândiți-vă încă o dată ce v-am spus. Am dat un cec în alb în momentul când am pus ștapila pe buletinul de vot. Iar omul ăla care a fost ales și în baza votului meu va decide ca și cum eu aș fi acolo. Ca și cum eu aș fi la București, respectiv în Parlamentul de la Chișinău. Prin urmare, nu este vremea să criticăm legile, ci este vorba să aducem un plus valoare la calitatea oamenilor care ajung să dea legi. De aceea și spuneam la începutul alocuțiunii mele că tu faci legea prin vot. Gândiți-vă la asta. Așadar, vă invit pe toți să mergeți la vot. În Republica Moldova aveți alegeri în acest weekend, da? Al doilea tur pentru președintele țării. În România vom avea în 6 decembrie votul pentru Parlamentul țării și acești oameni care sunt acolo trebuie să fie cei mai buni dintre cei mai buni. Și odată ajunși acolo, ei trebuie sprijiniți, acceptați, dar și criticați, pentru că democrația ne permite să-i criticăm. Și slavă cerului că trăim vremurile în care avem curajul să criticăm autoritățile care nu iau cele mai bune decizii, în speranța de a pune cumva o presiune pozitivă pe ele, ca pe viitor să fie mai atente când decid cu privire la soarta noastră. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, Cristi. Deci, în principiu, ori votăm, ori candidăm, dar niciodată nu ne resemnăm. Fie că votăm pentru că, știi, nu ne place niciodată nu ne place să ni se spună tăceți din gură. Și eu vă propun să nu tăcem. Și ca să nu tăcem, trebuie să ne exprimăm. Cum? Mergând la vot. Da, votul este cea mai puternică armă. Mulțumesc tare mult tuturor și mă bucur că ne-am încadrat în timp. Mie mi se par foarte utile discuțiile astea și mă gândesc chiar să organizăm mai multe de acum încolo, cel puțin până avem un vaccin împotriva acestui coronavirus, ca să putem intra și în școli. Poate și săptămâna viitoare, mă gândesc că ar fi chiar bine să avem în platforma Zoom elevii, pentru că e mai ușor să interacționez cu ei decât să ne vizioneze pe Facebook. Așa că poate data viitoare facem chiar ceva mai interactiv în comparație cu ce am făcut astăzi. Eu vă mulțumesc tare mult că după programul vostru de muncă ați avut timp să intrați în această discuție. Mie mi-a plăcut și de-abia aștept că săptămâna viitoare să ne auzim într-o nouă conversație online despre democrație. Vă doresc o seară frumoasă tuturor și să ne auzim numai de bine. Dacă mai aveți ceva să spuneți acum pe final, cu mare drag. Mai avem 2 minute. Da, mulțumim tuturor și mergeți la vot. Marina, începeți de la voi, faceți ceva concret, mergeți la vot. Da.
Și asta a fost și apelul Marinei, să înceapă de la noi, nu de la președinte, nu de la prim-ministru. Mi-a plăcut foarte mult îndemnul ei, al Marinei Rusu. De la noi începe totul. Și să avem încredere în tineri, mai ales cei care sunt atât de obișnuiți cu digitalul în aceste, în aceste zile, tineri din care, pe care Augustina îi are alături atât de mult, și vă invit să share-uiți informațiile pe care le găsiți pe site-urile noastre, educațiejuridică.md și educațiejuridică.ro. Conțin o grămadă de materiale, resurse care pot fi folosite de cei care se uită la noi pentru cunoștințe civice și sau juridice. Așadar, apelați cu încredere la sursele pe care le aveți pe aceste site-uri, extrem de utile pentru formarea noastră, dacă vreți, a caracterului nostru și a spiritului social și corect. Ok, mulțumesc încă o dată foarte mult și ne auzim săptămâna viitoare. Seară liniștită și frumoasă tuturor! Pa, pa!